Prea bine. Dacă nu pleci până număr la 3, am să dezvălui puterea Dragonului. Pleacă de acolo. E foarte urât. Știu că ai fost tu. Dă-te odată! Dă-te odată! Pleacă! Îți spun eu când să te prezint. Mă întreb dacă am să mai văd vreodată pe Nia. Mai bine ne gândim la prietenii așa cum ne amintim în clinica noastră. Nu așa cum sunt. Dar eu nu mi-l amintesc pe tata altfel. Tatăl tău te-a iubit. Răul inoculat de marele devorator l-a stricat pe el. Sensei, nu înțeleg. Profeția spunea că ninja verde îl va învinge pe lordul întunecat. De ce n-am câștigat? Nu știu. Nu știți? Sunteți sensei! Știți mereu! Aveți barbă albă și lungă! Asta chiar a fost. Un simplu cuvânt? Ceva? De data asta nu avem ce învăța. În afară de faptul că răul a câștigat. Dacă sensei nu are o lecție, eu am. Eram o clamație, dar apoi v-am întâlnit pe voi. M-ați luat cu barica voastră și mi-ați arătat ce important e. Pleacă de acolo. Pleacă odată că vreau să filmez. Las-o. Închid-o. Închid-o. Te văd, poți să deschizi doar geamurile alea mici. Alea de acolo unde-i mâncă. Da, ce crezi? Întreg oceanul? Mi-am adus colacul. Un plan mai bun? Eu n-am, dar poate el are. Oh, șoiul! A găsit ceva! Ia uitați-o pană. Uitați-o pană. Elefant. Dă-mi-o înapoi. Mi-a adus înapoi în templul luminii. Nu înțeleg. Am fost deja aici. Locația asta, parcă am mai văzut-o, doar că n-am înțeles-o niciodată. Am găsit ceva. Seamănă cu harta. Mai e o nișă acolo. Și aici. Și acolo, Ce e? Ai văzut? armura folosită de primul maestru Spingițiu în lupta cu suveranul. Că primul maestru Spingițiu a stat aici cândva? Nu mai spune! Cum funcționează chestia asta? Din păcate, timpul și-a lăsat amprenta. Acum e doar o relicvă. Dacă a putut fi folosită de primul maestru Spingițiu, înseamnă că va putea fi folosită și de următorul maestru?
mă duc și eu la... Cine a spus televizor? Pam, pam, pam. Pam, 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 dragonul s-a dus la... Pam, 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 dragonul s-a dus la... Da, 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 da. Au plecat la plimbăreică. Da, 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 da. Salutați-vă pe păsărica noastră! Să nu te uiți aici. Am doar chiloți cu My Little Pony. Nu mai mă filma. Ce față mare ai! Dă-mi tableta! Dă-mi tableta cu mai Bună, sunt eu, Diana. Și cu prietena mea, Raisa. O să vă arăt câteva desene. Și ne uităm la Mijago. Mijago, go. Scuzați. Pleacă de acolo. Scuzați. Cine a fost? Ce faceți, fata? Filmăm, ce crezi? Filmăm. Ești, mă. Merge odată, tatică. Așa. Ce filmezi, fata? Filmez un episod să-l bag pe YouTube. Stop. Mi da click ăla să vă filme. Pleacă. Scuzați-ne, punem un pic pauză. Acum ne-am întors. Mi-am întors o cameră excesive cumpărate de la Facebook. Pleacă. Scuzați-ne din nou. Arătă-l. Chiar arătă. Pune-l frumos. Uitați aici un desen făcut de Diana. Zayn, Pony, Lloyd. Lloyd. Mingea verde, Pony, Jay, Pony, Kai, Pony, Cole, Pony. Uite, e prinț, s-a măritat cu o prințesă. Acum. S-a măritat cu Diana. Vrei să... Scuzați-ne. Ne-am întors. Uitați un desen foarte. Ne-am întors. Scuzați-mă că că Rai... Pleacă odată! Cum i-a spus Ninja Maron? Să trăiască liderul! De noroi. Am glumit.